pornind aproape de sus. Hai să vedem unde e. Aha, ăla roșu. În mijlocul pârtii pe undeva. Ia, cum se vede destul de bine. Se mișcă. Frumos, de pe un băț pe altul. Beautiful. Keep going, keep going. Alright. Woo! Vrei să mai filmezi în jos? Alright, go. Yep, that's my son, somewhere. Nu mai vedem. S-o fi oprit.